Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje. La baza pachetului avem 6 de cupe, 6 de cupe, 5 de cupe. Uite, poate să fie și un moment în care regresi ceva. Da? E un moment aici în care văd eu că te concentrezi foarte mult pe trecut. Poate să fie, uite, și un moment în care atenția e foarte mult concentrată pe dragoste sau intri foarte mult în contact cu persoane foarte apropiate sufletului tău, intri foarte mult în contact cu persoane foarte dragi ție. De asemenea, putem să discutăm și despre o perioadă în care te concentrezi foarte, foarte mult pe ideea aceasta de iubire. Poate este și o perioadă în care simți nevoia de afecțiune, este o perioadă în care simți nevoia să intri în contact, poate chiar cu persoane mai tinere sau persoane foarte, foarte apropiate de inima ta. Pentru tine avem 3 de bâte pentru tine, deci discutăm aici despre un moment în care, uite, te apropii mult mai mult de un obiectiv pe care tu ți-l dorești, reușești să pui un pas înainte, reușești să faci un drum undeva într-un loc important. Ce mai văd aici cu 3 de bâte, poate să fie vorba și despre o bucurie mică pentru inima ta, de care ai parte. Da, îmi cer scuze, dar nu mă simt prea bine. Gâtul meu nu prea ține cu mine astăzi. Bun, hai să vedem aici despre ce este vorba. Cu 3 de bâte. 9 de bâte, uite. Bun, avem așa, 9 de bâte, 8 de spade, pajul de cupe. E ca și cum îți este teamă, mai ai puțin și ajungi la un anumit obiectiv. E ca și cum te simți puțin lăsat deoparte sau pentru alții dintre voi poate să fie vorba și despre cineva care simte nevoia să se mai odihnească sau cineva care simte nevoia să mai dea un pas în spate. Însă, pe de altă parte, simt eu aici foarte clar faptul că în acest moment e ca și cum te apropii mult mai mult de ceva ce tu îți dorești și acest aspect îți poate aduce liniștea. Hai să vedem. Pajul de spade, uite, eu văd o legătură cu persoane mai tinere, oameni care sunt mai energici, oameni care sunt mai plini de viață. Pentru alții poate să fie vorba aici și despre o persoană mai curioasă, cineva care vrea să știe totul despre tine, cineva care își dorește să se apropie poate mai mult de tine. Pentru casa ta avem 10 de bâte, da? Pentru casa ta văd aici o conexiune cu foarte mulți oameni. Poate e o perioadă în care duci ceva greu în spatele tău. Poate discutăm și despre o perioadă în care te simți apăsat, te simți aglomerat. Tot 10 de bâte, uite, poate să reprezinte și un moment în care te simți cumva ceva mai dat la spate, da? Pentru alții simt aici că e ca și cum mai aveți ceva de finalizat, mai aveți ceva de rezolvat. Hai să vedem pentru casa ta. 10 de spade, împăratul. Dragilor, aici văd o legătură cu o persoană foarte dură. O legătură cu zodia Berbec pentru unii dintre voi. Deci, pentru casa ta, eu simt că această apăsare are legătură fie cu niște reguli pe care tu ți le impui, poate tu ești mai dur sau mai dură cu tine, fie are legătură cu o persoană mai masculină. Acum, fie este vorba despre un bărbat, fie este vorba despre o femeie care impune niște reguli, care este ceva mai dură. E clar aici că ceva se finalizează, da? Ceva nu mai funcționează. Alții poate aveți în casa voastră sau în apropierea voastră, poate aveți un bărbat care este cumva
dezamăgit sau omul ăsta are o problemă și e pe punctul de a finaliza ceva, de a închide ceva. În curând avem pajul de bâte. În curând aici văd, uite, o legătură cu o persoană mai tânără. Văd aici, bineînțeles, și o veste bună pe care o primești. Văd foarte mult entuziasm. Poate pentru unii dintre voi discutăm și despre o perioadă în care cunoașteți oameni noi. Vă văd foarte creativi și foarte pozitivi, foarte energici. Da? Unii poate aveți legătură cu un astfel de personaj. Hai să vedem ce spune și tarotul pentru tine. Doiul de monede, da, deci aici în curând văd o legătură cu o persoană mai jucăușă din fire, cineva care nu e sigur pe el, poate să fie o persoană glumeață, entuziasmată, energică, poate este o persoană mai copilăroasă din fire. Mai vreau un mesaj. Cinciul de bâte în curând, da, deci o persoană agitată. O persoană care poate e geloasă, de asemenea. Mai poate să fie, pentru unii dintre voi, șase de spade. Uite, ceva legat de o călătorie. Da, poate e cineva care vrea să vină către tine, cineva care face o călătorie către tine sau o persoană care care face drumuri în două locuri. Uite, avem și o regină de spade. Deci parcă e cineva care se mai muțărește aici în fața ta. Sau în fața unei persoane mai dure, o persoană mai sigură pe ea, o persoană mai detașată, mai rece. În viitor avem roata norocului sau roata destinului în viitor. Deci aici putem să discutăm și despre un eveniment care se petrece, un eveniment puternic, simbolic. Tot în viitor aici m-aș gândi eu că e ca și cum se întoarce roata pentru cineva anume, dar pentru unii văd și un noroc. E un noroc fie legat de un copil, fie legat de un suflet pereche. Hai să vedem despre ce este vorba cu roata destinului. Da, motanul insistă să stea aici. Uite, e 10 de bâte în viitor. Deci apăsarea asta pe care eu o vedeam în casă, în familie, da? Acest aspect mai puțin pozitiv, se pare că se schimbă. Se întâmplă ceva și această apăsare se duce. Mai vreau o carte. Luna, o legătură cu zodia Pești. Poate e ceva ce se întâmplă la o vreme de seară sau poate are legătură cu cineva care în sfârșit are curajul să-și învingă o teamă. Cavalerul de spade, 5 de monede. Atenție aici la un eveniment neprevăzut. Poate chiar legat de sănătate sau un eveniment neprevăzut care are legătură cu o persoană care pleacă brusc de undeva anume. Regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, mai avem aici, Gemeni, Balanță, Vărsător. Poate aici să fie vorba despre un inamic, mai văd aici o persoană cu uniformă sau o persoană care își face multe planuri, își face multe strategii. Ce nu știi tu? Valetul de cupe. Da, ce nu știi tu? Ce nu știi tu aici e ceva legat de o persoană mai tânără, este o persoană foarte creativă, este o persoană care îți face o invitație, își dorește ceva de la tine, poate să fie vorba și despre o persoană care vrea să se apropie mai mult de tine. Uite, are legătură cu o persoană mai tânără. Turnul, da. Dragilor, avem așa, turnul, cavalerul de bâte și judecată. Aici, ce nu știi tu, are legătură cu cineva care se revoltă, cineva care te judecă. Poate e vorba de o persoană care are foarte multă energie, cineva care e gata să spargă niște reguli, să spargă niște ziduri. Putem să discutăm și despre un personaj mai gelos din fire. Ce nu știi tu? Și uite, avem 9 de monede. Mai vreau o carte. Steaua, pajul de monede, diavolul. O legătură cu zodia Capricorn, zodia Vărsător.
Ce nu știi tu? Uite, este o persoană aici care studiază ceva foarte amănunțit. E vorba de o persoană foarte sigură pe ea, care își dorește ceva nou. 6 de bâte avem, da? O victorie, o bucurie. Ce nu știi tu? Văd aici o persoană foarte bucuroasă, da? O persoană care știe ce își dorește, este o persoană foarte încântată, dar încântarea asta are legătură cu ceva nou. Da, deja sunt mușcată, atacată, gelozia. Hai să vedem ce nu știi tu. Inamicul, da, uite, e un inamic pe aici prin jurul tău. Da? Cineva care te privește, dar aici e vorba de o persoană foarte imatură, din ce văd eu. Da? E o persoană care nu prea știe încotro se îndreaptă, e cineva care nu ia lucrurile chiar atât de mult în serios. Da, trebuie să dau la pace cu motanul. Hai să vedem aici ce-i cu inamicul ăsta. E o persoană care are foarte multă încredere în sine, este o persoană mai petrecăreață așa din fire. Și în unele cazuri să știți că e vorba de un bărbat. Așteptare, copil și îndrăgostit. E cineva care parcă așteaptă ca un copil, fie o întâlnire, fie persoana aceasta așteaptă ca un copil ceva anume. Da? E o persoană totuși sinceră. Pe neașteptate, temperanța, o legătură cu un săgetător, pe neașteptate văd aici o împăcare cu cineva. Sau e ca și cum dai la pace cu o persoană. E ca și cum găsești un echilibru, te vindeci. Doi de cupe, asul de monede, pe neașteptate. O întâlnire. Cunoști pe cineva nou. Apare o persoană nouă. Uite, avem așa, 7 de bâte, 3 de monede. Deci e ceva legat de o primă victorie, o primă bucurie, o persoană care e stăpână pe sine. Avem bărbatul și femeia, pe neașteptate. Avem nunta, prietenul, serviciul. Deci, pe neașteptate, uite aici poate avea legătură cu o relație pe care tu o ai cu un prieten, cu o persoană dragă. E ca o împăcare, e ca o întâlnire. Și ce o să te mire 9 de monede, deci niște bani care îți vin. Sau ce o să te mire aici, mai multă încredere în tine pe care o ai. Un succes legat de un proiect, un succes legat de partea aceasta financiară. 10 de monede, 8 de monede, deci o împlinire foarte mare, o realizare foarte mare. Fie legată de ideea de familie, fie este ceva legat de muncă, da? Poate ceva legat de o adunare de oameni. Și avem 4 de monede, deci aici e clar, surpriza are legătură cu banii. Pentru cei mai mulți dintre voi. Și avem și asul de spade, deci e o decizie importantă pe care o iei. Și uite, avem aici nebunul, da? Deci e vorba de ceva la care tu nu te aștepți. Fie are legătură cu un act de curaj, fie e ca și cum spargi niște tipare, spargi ceva anume, spargi niște reguli. Da. Hai să vedem despre ce este vorba.
Și avem speranță și protejează-ți sentimentele. Deci aici cărțile îți recomandă să ai foarte multă speranță și să-ți protejezi foarte mult partea aceasta emoțională pe care tu o ai. Și că tu meriți. Și avem revelație. Da, e ca o revelație pe care o ai. Da, e vorba aici și de o teamă, da? Dar o teamă care, știu eu, e ca și cum se duce. Avem așa, atașament, frică, respingere. Avem lumina lunii, călătorie, romantism. Iar apoi avem o iubire pierdută. Da? Deci, poate pentru unii dintre voi are legătură cu cineva care suferă, cineva din trecutul vostru. Mai vreau un mesaj. Avem pierdere, supărare. Da, eu cred aici că e vorba de cineva căruia îi pare rău în legătură cu o pierdere și atunci persoana aceasta reacționează. Parcă e cineva care abia așteaptă ca un copil să vină către tine. Pentru că, uite, totuși, mie ultima carte aici mi-apare o iubire eternă, armonie, fericire. Frumos. Voi lua și ultimele mesaje din acest pachet. Și avem aici ceartă, proces și judecată. Vei reuși ce gândești. Deci aici e clar vorba despre o ceartă. Da? O ceartă care fie ține de acte, fie este o ceartă care ține de ideea de justiție, de nedreptate. Și avem aici pagubă, pierdere și cununie, relație. Și cineva care totuși pierde o relație, pierde o colaborare importantă. Și avem noroc și cineva care vrea să te revadă. Deci o persoană agitată aici care vrea împăcare sau vrea să te revadă pe tine. Și are legătură și cu o petrecere. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.